Aceasta este partea a doua a videoclipului trecut. Dacă vreți să vă uitați, am jucat Free Fire un meci și am cam murit. Am ridicat pe Keister Open. Că am zis show așa. Bă, da, deci de unde am puțin bani? Stați puțin. Bam, bam. Mă șterg toate armele, păstrez doar cuțitele. Ia. Unlock. Să vedem. Ia să vedem, să ștergem. Bă, dar nu vreau 100 de gol să șterg. Ce avem? Cuțitane. Cuțit și cuțite. Bă, așa de puțin de pe bune.